Salutare lume, sunt Pitumit, dar azi am intrat cu E02 și azi eu fac intoul pentru Lord Gotaberg. Lord Gotaberg. Perfect, bravo. Vezi că sunt în spatele tău. Mai stai. Hai. Dar el astăzi a intrat cu Robbie. Da, știu. Dar cine? Pe cine interesează cu ce nume intru eu? Lăsați un comentariu cum vă place să intru cu Lord Gotaberg sau cu Robbie. Bă, M-a omorât. serios? Păi logic, dacă m-am dus fără armură, cum să nu mă omoare? Vezi că sunt în spatele tău, ce faci? Bă, de... Haide, bă! Bă, stai mă, că chii tu. Uite chetale. Bă, ia uite-i! Mamă, bă, dar ăsta îi omoară pe toți ăsta! Bă, dar dintr-o lovitură te face praf! Cred că se... Gata, am luat o grămadă de chestii de pe jos. Nu, tot ce să fac? Trăgătorule, nu ți-e rușine! Nu, ce stai? Din moment ce-s chestii gratisă? Nu-ți pasă ție. Dacă-s de pe jos, dacă... Uite chestii pe jos. A murit din nou. Frate, ce mă enervează ăla? Bă, frate, stai un pic, bă, că fac armure de D&D. Pac. Tu ești noob și nu știi de unde să-ți iei. Taci, mă. Taci, mă, că poate nu te mai bag în niciun video în viața mea. Zi mersi că o să las la final comentariu cu canalul tău, bine? Zi mersi. Zi mersi sau boda proste. Cum vrei. Ai auzit? Da. Deci cum zici? Bă, da prostii. Zici că moda prostii. Se zice moda proste toată ziua. Nu-mi pasă, eu tot așa zic. Spar că ne-am... Bă, da prostii. Uite-l pe unul. Prea repede. Bă, nu mă aștept și pe mine? Bă, eu am pornit deja de mult. Eu sunt acolo la fortăreața aia din Grecia. Poc. Nici nu știu... nu e decât aici. Ia să curios, dispare aici? Eu sunt... Pentru că eu sunt George. Și îmi voi lua cu mâna. Îți iei diamante? Adu și mie, nu fiți gâcă. Ce mă? Ce să-ți aduc? Diamante, pam. Băi, mi-am dat seama unde să mă ascund, gata, mă. La baie? La toaletă, în WC-ul. Ai, ce glume amuzant de fac. Da, știu, sunt nesărate. Trebuie să le pui sare și piper. Eu nu. Mamă, ce era să sar în capul la unul full de diamond. M-a văzut, mă face praf. Eu am tras în tine, bă, să știi. Ți-ai semnat sentința. Bă, sunt eu asta, bă, că nu știam cine ești. Știu că tu ești, eu vreau să mă duc să mă ascund unde ți-am zis. Bă, vino să mă aperi că vine ăla care mă omoră. Mi-e frică, hai amândoi. Bă, ai niște pendente. Ai niște mi-e frică de ăla. Mersi. Măcar după am tras eu în tine și am primit. Nu, am tras eu în tine. Bă, ți-am recuperat chestiile. Bă, cum, Doamne, iartă-mă să le recuperez, că eu am căzut în hău. Bă, nu. Eu am căzut în hău. N-ai căzut în niciun hău, deci nu știu ce e ăla. Adică în groapă infinită. Bă, nu. Poc. Bă, unde ești? Iarăși a venit ăsta, m-a omorât din nou. Bă, ești gata. Că nu să-mi fac o... Bă, ia și tu, vino să-ți dau o poțiune de invizibilitate. Vino cu mine, bă. Stai, mă, că fac chestii de diamond. Nu știi.
Eu sunt șmecher, nu snub. Am o dată. Ei, Da, mă. bine, am plecat, nu-ți mai dau nicio poțiune, ne. Bine, stai că vin acum. Unde ești? Hai, vino. Hai, vino cu mine. Hai să-mi arunci. Hai să-mi iau. Bă, dar nu-i de aia de aruncat, e de aia de băut. Unde? Bă, vino mă la shop. Acolo unde vezi numele Inti. Haide, bă. Poftimas. L-ai luat? Ai luat-o? Bă, dar să știi când o folosești... Vrei să o armură de DMD? Bă, ascultă-mă, când o folosești, să scoți armura de pe tine, că îți vede armura și te dai de gol. Chiar. Eu de asta, eu merg fără armură, de asta. Stai că am luat-o din nou pe drumul. Mă văd, bă, dar de ce mă văd? Nici 3 minute n-a ținut. Bă, știi de ce te văd? Pentru că îți vede aia de la vrajă. Îți vede chestia aia de la vrajă. Nu, prima oară nu mă vedeau, acum mă văd. Pentru că îți vede cum vin chestiile alea de la vrajă. Nu, bă, nu mai am poțiunea de invizibilitate. Păi, când dă unul în tine, dispare invizibilitatea. Nu știam că a tras în mine cineva. Păi, vezi? De asta, când folosești poțiune de invizibilitate, cred că ar trebui să-ți iei armură la tine. Că în caz de gata, te-a văzut unul, îți pui armura repede, gata. Vezi că vine spre tine să te lovească, pup. Mam, ți-ai pus armura repede și dai în el. Ai înțeles? Bă, vine unul cu sabie de diamant, Mi-am câteva cilme de dă. Bă, deci fii atent, deci mă băteam cu unul de ăsta care era full de fier, dar avea o sabie de diamant și deodată a venit ăla care ne atacă mereu. Și pac, ne-a dat la fiecare câte o bucată, ne-a făcut praf. Ia uite-l, iarăși, nu, mai bine mă arunc. Gata, m-am aruncat. Super. Ăla și are și fire aspect. Și eu. Bă, ai niște poțiuni de alea pentru vrăjit. Da. Vrei? Lasă că mă duc să-mi iau singur, că știu. Iarăși, mă! Iarăși de ăla, a dat unul în mine. XP. Vino și... Eu mi-am luat câteva din alea, cizme de DMD. Mamă mia, bă, dar cât mă enervează ăla. Stă la colț și pac, te face praf. Știu, mă enervează. Ei, se pare E puternic. Și eu am armură de diamond vrăjită. Bine. Ei, se pare că va trebui să încheiem acest video din cauza la unul care ne strică în continuu bătăliile. Și lăsați un like, un comentariu și abonați-vă. La revedere!